regăsit la un nou episod de Funny Moments sau primul episod de Funny Moments. În fine, vă las cu videoclipul. Ok, începem din nou aici să dăm un match. Uite aici un Nita. Nu mai Nita, mă, băi, tu crezi că mă bat cu numai? Oh, l-am luat Nita. Bă, tu că... Băi! De asta, mă! What? Băi, cum m-a bătut, bă! What? Băi, m-a bătut! O dat hit-ul și am dat eu hit-ul înainte. Fuck! Oh my god! Oh! Ok. E acolo, nu te uite să Jackie! Hai să ne batem, tată! Am o bătut? Bă, dar... Nu! Cum naiba m-a omorât? Oh my god! Ok, băieți, intrăm și noi aici în meci. Sper doar să nu murim. Ia uite-l, mă, pe ăsta, pe Daryl. Hai, tată, să ne batem. Bă, dar cum n-ai arată? Nu! Mă, cum a bătut? Fucking retard. Cum? Deci cum? Cum a bătut, băi, omule? Dăm aici un match. Să vedem cum va ieși și cum va decurge acel match. Uite acolo un Poco Loco. Hai să vedem pe el. Măi, am aterizat fix în hitul ăla. Cum? Foc! Sper că mă văd, da. No, bun, prieteni, cam atât a fost și cu acest episod de Funny Moments. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați acolo like, share și subscribe și dacă vreți o serie de Funny Moments să-mi ziceți. Alea au fost niște momente luate de pe niște live-uri. În fine, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați like, share, subscribe, să vă abonați. Eu am fost Manu, voi ați fost eu mai tare. Adio!